Severinul devine tot mai atractiv pentru turiști. O dovedește numărul mare al celor care au poposit la Castelul Artelor și la Cetatea Medievală în perioada vacanței de Paști. Peste 2000 de turiști din țară și din străinătate au vizitat obiectivele turistice ale Severinului, cărora le-au acordat doar recenzii bune. Vacanța de Paște a adus un nou val de turiști la cetatea medievală a Severinului. Cei mai mulți dintre aceștia au venit din colțuri îndepărtate ale țării. Totodată, sute de elevi și profesori care au poposit aici au lăsat doar impresii bune în caietul de recenzii al obiectivului turistic. Chiar ne-am bucurat de vizitatori. Au fost 1250 de vizitatori din toată țara. Deci, iată că vacanța a prit tuturor. Ne bucurăm în continuare și așteptăm, așa cum bine spun eu, de fiecare dată, de probabil că am împământenit bine de tot în urechile fiecărui telespectator și vizitator, porțile și ușile ne sunt întotdeauna deschise. Vreau să am spicuit din caietul de review-uri, așa cum se spune pe Facebook, am avut chiar un grup de profesori de istorie de la București care au rămas super, super încântați. Unul dintre de ei a scris aprecieri maxime pentru această oglindă a istoriei. Și expozițiile de la Castelul Artelor i-au impresionat pe turiști. Au fost aproximativ 1600 de vizitatori naționali și internaționali. Spațiul acestui monument istoric cuprinde expoziții dedicate Dunării și insulei Adacale. Punctul de atracție este expoziția Fotocalet, și anume o expoziție despre insula Adacare, dar și etajul superior, fiind o atracție pentru turiști. Cele două obiective turistice sunt deschise zilnic pentru cei care doresc să descopere istoria și cultura meleagurilor mehedințene.